De la iubire până la ură nu e decât un pas. Ieri erai îngerul meu, te iubeam. Ne făceam vise, te divinizam. Astăzi am devenit ateu, sătul de indiferența și minciunile pe care mi le spuneai. Ți-am dat viață prin versuri și poezie și te-am iubit mai mult decât credeam. Dar astăzi tu ai reușit să ștergi acele sentimente ce pentru tine le purtam. Astăzi iubirea mea s-a transformat în ură, pentru că tu n-ai dat doi bani pe mine, m-ai sedus și m-ai abandonat și ai vorbit cu alții despre mine. Îi crezi pe cei ce mint în preajma ta și nici de cum pe cel ce te-a iubit. Sătul sunt astăzi și dezamăgit, așa că nu te mai iubesc, să știi. Mi-a fost frică să nu te urăsc și uite că astăzi chiar asta fac. M-ai mințit, m-ai abandonat. Te urăsc pe tine cu chip de înger, suflet drag. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica. De la iubire până la ură nu e decât un pas, pentru că și iubirea și ura sunt două sentimente la fel de puternice. După o iubire atât de mare și o dezamăgire profundă, intervine ura. E normal și firesc să nu urâm pe nimeni, dar în anumite situații când iubirea doare foarte tare, singurul lucru care îți rămâne în suflet este ura. Trădarea, faptul că persoana la care ai ținut, pe care ai văzut-o Dumnezeu, a plecat lângă tine fără să-ți spună nimic, faptul că nu vrea să mai vorbească cu tine, iar iubirea ta este atât de puternică în inimă, te face, fără să vrei, fără să-ți dorești, să urăști. Deși tu la suprafață spui că urăști, în adâncul inimii tale, tot iubești. Aveți grijă de voi și fiți sinceri cu voi. Căutați să vă iubiți, iar dacă unul dintre voi simte că iubirea se pierde, nu abandonați atât de repede. Căutați să fiți aproape, căci nimic nu-i mai frumos decât iubirea.